Hei lume, mă numesc Leo și astăzi începem o serie de World WWE Empire. Ăsta e primul meci. Vă jur să și vedeți în al doilea meci că o să arate acolo chestii. Ok, dificultatea e pe easy, așa că o să ne fie foarte ușor să-l batem. O să pun mai târziu dificultatea manevră noastră de finală. Asta este o manevră care... Hai! Bă, da, numărul ăla. 1 3 Winner. Am uitat să vă spun că Galatul e numele său. Nu cu său. Ok. Deci am câștigat. De ce ca cu Empire când nu exista că vrei un wrestling așa? Era mai multe grafică mai bună și că fac cu Empire fiindcă Empire-ul a fost super mai poți face mai multe chestii în gameplay mai bine. Să faci canalul meu de gameplay. Ok. Să da, și ziarul ceva. E ceva. Există și modul pentru jocul ăsta. Eu am deja unul care face timpul meciului să intre oameni care să trească, să chestia asta, să ne deranjeze puțin, na. Și mai este un mod pentru HD. Ăla trebuie să-l iau ca să vadă puțin mai bine jocul. Okay, so I got something to say. We set it up. This interview's ok, over. uitați. Asta e primul meci. În rest, aici sunt ok, avem meci. Great Adsta Submission match. Deci acum o să avem un moment care trebuie să facem să renunțe. Ok. Deci să batem pe mulți, fiindcă trebuie să avem contract semnat și încă n-avem. Ok, hai. Primul episod o să fie pe easy. Rezumită. Încă nu-i fac, vreau să las pentru pauză. Ok. Wow. Nu s-a mai întâmplat multe de când pauză aia. Ok. În timp ce ăsta renunță, eu stați așa puțin, berbe. Break it up, YouTube.
Top upgrade. Aha, atins corzile. Și asta înseamnă că trebuie să-l las. E oribil. Oh, perfect, perfect. Deci data asta mai are șansă. Da. Okay. Tipul. Așa, mă, și încălțând să aibă dureri de cap dimineața. Ok. Aha. Deci. Ok. Ah. De ce să nu le plec banii? Pentru că mă zic, n-am în contact de contract. Ok. Adică să ieșim de singurale, nu suntem rău, nu trebuie, da. Poate... Oh! Mersi! Gata, mă! O să avem contract. Stați așa. Să începem... Da, 100. Și... vreau să 60. We're gonna step in, like you said. We're a shield from injustice. We're a shield from injustice. Ne scadem ăsta. We are the shield. Okay, so... I got something to say. Ok, deci tipul încă nu-i de acord. We've said enough. This interview's over. Are și un păr. Două. Îmi mănâncă gagicile. Pun așa pe masă și așa încet lasă mâine. Ok, să-i facă favoare. Păi mai pe scurt și este. Ok. Ok, de data asta liber. Asta înseamnă că... Nu place. Vreau să iau o foto. Ok, stai să vedem ce asta. Ce să ce? Noi n-am semnat contractul ăla pentru Zao. Tip hairstyle, adică tipul posibil. Nu știu ce să zic. What the fuck, de ce nu m-a luat mapul la Zao? Ok. Ia să vedem și pe stare. Pare. Deci că să vorbim într-o oră, dar eu sunt regulă fraiere. Deci că este... ci că o să mă ajute de fitness facem. 500 de dolari. Vă ajut din mine. Uite, stereotip, dar nu
Ok. A luat bani. Da, hai. Ok, prostul. Eu vă zic Mojo Flow. Nu pula mea ăsta nu dă. Mojo Flow și Mojo Floit. Ok, deci așa, căcălatul, adică eu și trubatul, adică Mojo. Ok, începe căcatul, domnuluți, hai. Wow, așa mă, perfect. Oh, dar nici nu știam de manevra asta. Stai să mai cer. Oh, ce manevre șmecheri, nu serios, sunt foarte bune. Bye, basta, cred că a fost asta, nu știu. Ok, acum numărătoare. Degeaba. Ok, nu ducem corzi. Pică, ce prafii. De, manevră. Ce prafii ăsta. Break it up, YouTube. Ca atins corzi de futur. Ce căcat. One. Da, one. Oh, stai de noi, nu. Așa. Fuck! Oh, Two. ok. Doar să-i venim. Three. Hai. Four. Ce praf, stăm noi. Ok, cred că ăsta să fie ultimul meci. De fapt, mai facem ăsta. De fapt, asta e ultimul meci. Și mai vedem și ziare și tot felul. Dăm un save. Yes, de game video. Tot asta o să mai fac și un video cu Minecraft. Da, o să cer scuze pentru zile în care n-am postat nimica. Și nu știu ce am făcut. Vreau că video-ul să se posteze singur, nu știu. Ok, hai. Oh, yeah, iară prin... Stai așa. Ia, câtă viață avem noi. Câtă viață cu avea. Wow, de ce ne-ați cădăștile, de fapt, avem. Hai, nu fac puțin și nu știu dacă doar. Oh, filmul ăla de acolo pe care îl vedeți la echipa aia înseamnă că au nevoie de spitalizare condiții. Nu e dar și de destinată, ca bani de politică, ca gostii, loc colatul, normal. Wow, nimic politic. Ok. Order longer. Un PPV, trebuie să facem un PPV episodul ăsta. Îmi doare căpățâna. E că eliminări, mai mult ca fică. Oh my god! Ok. Așa. Asta are în jure. Asta înseamnă că are nevoie de concediu medical. Ok, care sunt egali? Stai, aha, eu m-am prins pe ales. Deci aia se duc acolo, deci eu trebuie să mă duc pe aici. Asta e. One. Two. Ok, ce că sunt? Uite, ăla-i de dintr-o... Ăsta are în juret, băi. Ce puii mei. Oh, epic. Ce a fost asta? A fost... DDD. One. Two. Three. Esa has been doing that. E ce ilegal să faci. One.
Dar ce faci, mă? Eu vreau să-mi primesc cămătorul. 2, Ia, dă puțin tagul. 3, Dă puțin tagul. Tu, dă tagul. Vino încoa. 4, Da, tu, dă tagul. Așa, mă. Arată ca proasta aia ăsta. Dacă ai 4 mâini, da, are arătat ca aia. Oh, stai ca să nu te bătă. 1, 2, 3, Bă, deci imposibil să o elimin, mă. Dai seama cât de bută să fie eliminat așa de ușor, mă. Stai că încă nu știe. Cu siguranță a fost foarte bun. Asta e but sau bută pe poartă roz. Cu model de leopard. Ok. Asta e normal că un bărbat tot firea care și la bute. Ești mort, măcă. Ce mă faci tu? Băi, ce mă fac eu cu tine? A, asta mă fac cu tine. Am și 1, asta e așa. Arată-mă pe mine. Asta e. Piu! Wow, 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 wow. Înapoi pe ăla, ui, așa. Ok. Bă, ce faci, mă? Hai, trebuie să-mi faci. Vezi că calatul ce știi tu. Hai. Hai. Ce vrei, mă, eu să plec? Nu, pleacă tu. Eu nu vreau să plec. Educate, nu sunt soră de dă-te, corzi și te prind. Wow, și te-am prins și cu cine nu mă așteptam eu să te prind din corzi. Asta trebuie să fac prin săiușii. Da, cheamă-l pe celălalt. Dar găsesc să nu mai chem. Nu vă faceți să discursă numere sau ceva că știu să scape. Spare. 1, 2, Ok. Asta e numărat încet rău. Mersi, echipă fută, adică toți futuții. Ok, nu știu ce am apucat. Ok, Hecklehorn. Bine. Ok. 1, Ah, fucking bitch. Trebuie să mă dau așa la o parte. Așa, hai. Știți, mă, voi. Nici la unul n-a ajuns. Tipul s-a încărit el. Da, nu știu și nu încărit și în fața mea. 1, 2, Băi, îți dai seama cât de încep o să numeri, mă. 1. Ok. Ok, hai, bitch. Aha, hai, Casilias. Tot ce-mi primit o filmul scurtă pe lângă ăsta. Ok. Stai așa că... Ok, gata, ai terminat. 1, 2, Fucking one. Hai că las pe mâna ta. Toată. Tocmai am așa puțin. Am lăsat puțin pe mâna ta, nu? Da, lasă pe mâna ta. Îmi dă lăsăm. 1, 2, 3, Așa, nu.
Ok, da, asta mi-a scos foarte mult din viață în meciul. Stigă călatul. Oh my god. Ce nu mai puteam. Ah, da, uitați. Să nu vă faceți griji că rămân cu numele ăsta pe vecie, fiindcă eu ăsta, în jocul ăsta poți să găsești alții care poate să schimbe numele dacă vrei tu știi chestii. Oliver London. Ce praf. Ok, ăsta de cum dracu a ajuns, mă? Ah, era deja jurit. Ok. What the fuck, ce poză? What the fuck, ce poză? God, oh my god. Zici că e poziția comisarului. Ok, Hickle Hard. Ok. Banii ăștia nu sunt pe mine, apropo. Trebuie să ne apară acolo la RI. Asta e chestia. Ok, dacă ați văzut chestia mai devreme. Unii dintre voi și-ați consultat, ok? Am înțeles și pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. De-abia aștept să primești și un contract, să rămân fără bani. Ok, pa!